găsit exact sâmbătă dimineața când s-a întâmplat nebunia aia de la Australian Open. Simona Halep. Este în reluare? Da, acum mă uit și eu, da. Ai de mine, am ascultat, dacă îți vine să crezi, am ascultat meciul pe radio, fiindcă la ora aia aveam niște drumuri de făcut prin oraș și în ultimul set. Băi, toată lumea e supărată pe mine, dar vreau să vă zic un lucru, să fii locul 2 este ok. Strength and guidance, all that I'm wishing for my friends. Nobody makes it from my ends. I had to bust up the silence. You know you gotta stick by me. Soon as you see the text, reply me. I don't wanna spend time fighting. We got no time and that's why I need a one dance. Got a Hennessy in my hand. One more time before I go. Higher powers taking a hold on me. I need a one dance. Got a Hennessy in my hand. One more time before I go. Higher powers taking a hold on me. Prima mea supă de pui din viață, nu o să mă creadă, așa s-a întâmplat și astăzi la 07343630 mă întreabă Cornel din București dacă era supă la plic. Mai prins, știi că mai practic treaba asta din când în când. Am făcut o supă la plic recent. Se întâmpla într-o noapte când mi-am dat seama că mi-e foarte, foarte foame și că n-am absolut nimic altceva de mâncare în afară de o supă la plic. Am făcut-o, am mâncat 3 linguri și am lăsat-o deoparte. E periculos să încerci treaba asta acasă. Dar astăzi am făcut prima mea supă de pui. A ieșit genială, senzațională. Wow, le-am. Prin urmare am o super energie. Sper să reușesc să vă transmit și vouă. Până la 7 fix rămânem împreună. Nu uitați că la 5:30 ne vedem din nou în live pe Facebook. Abia aștept. This is Dua Lipa and this is my single. Virgin Radio. Talking in my sleep at night, making myself crazy. Out of my mind. Wrote it down and read it out, hoping it would save me. Too many times. He makes it feel like nobody else. He doesn't love me, so I tell myself, one, don't pick up the phone. You know he's only calling 'cause he's drunk and alone. Two, don't let him in. You have to kick him out again. Three, don't be a stranger. You know you're gonna wake up in his bed in the morning. And if you're under him, you ain't getting over him. I got no rules, I count him. Keep pushing forward, but he keeps pulling me backwards. Nowhere to turn away. No, now I'm standing back from it. I finally see the pattern. I never let He doesn't love me, so I tell myself, I do. Don't pick up the phone. You know he's only calling 'cause he's drunk and alone. Two, kick him out again. Free, don't be a stranger. You know you're gonna wake up in his bed in the morning. And if you're under him, you ain't getting over him. I got no rules, I count him.
desert. Doamne, cum sună piesa asta! O combinație nebună, Julia Michaels și Clean Bandit. Dacă aș fi închis ochii și n-aș fi știut că e Julia Michaels, aș fi spus că este Barbie. Foarte tare le seamănă titrele vocale. Cine scrie aici că a făcut prima supă cremă de acum din viața lui? A gătit-o săptămâna trecută și a fost delicioasă. Din Gric și Ionuc la Pro FM. 4 și 20 de minute. Hai să vă spunem de fapt ce am făcut noi în weekendul ăsta. M-am mutat. De ce spunem ce am făcut? Fiindcă am făcut împreună, dacă vă vine să credeți, un weekend am și petrecut cu Marius Ionuc. Dă-o încolo de treabă. Și pentru prima oară de când ne cunoaștem noi, în imediat 10 ani, l-am văzut pe Gric dând găuri cu bormașina. Și nu era o persoană vie, era un perete. Și, credeam că bormașina să fie o persoană vie. Bormașina eram eu. Da. Și a dat Gric găuri.